Salut, prieteni! Pentalog Chișinău împlinește 10 ani. 10 ani este o vârstă în care multe lucruri se întâmplă. Mă refer la vârsta unui copil. Și am decis să întrebăm pe copiii colegilor noștri despre ce cred ei, despre ce facem. Bogdan, Ianca, Ilian, Topica, Nicoleta, Cornelia. Ce profesie au părinții tăi? Lucrează la calculator, nici măcar nu știu la ce lucru e angajată. Și ce fac eu la serviciu? Eu doar am copilatele. Nu știu ce fac, dar nu știu cum să mă exprim, cum să zic. La tata am fost foarte multe ori, dar la mama nu prea des. Setă la televizor. Eu nu prea știu. Ce fac? Eu doar am copilatele. Luția de pune de tele animate. Nu discută cu cerință. Celălalt persoane discută cu clientul și verifică probleme. Doamne, amici, da. Gazieră. Acolo trebuie să rezolve problema că le dă comandantul care este din planta. Știi, la Pentalog Chișinău este o cantină. Știi ce mănâncă părinții tăi acolo? Bomboanele. Cașoți. Cărniți. Asta nu știu, e greu de spus. Dulciu. Cașuța, ceciu, ceaiu, margină cu pânica. Legume, fructe, salat, măgion. Supică. Borșel. Miere. Gârcă. Cofete, cartofi, macaroane, pâine în orez, macaroane, iaie. Cum vorbesc părinții tăi cu clienții? Vorbește mai serios. Totodată, sapul cășcă, braua. Liniștit? Evident că părinții tăi sunt cei mai buni la serviciu. Cum crezi? De ce? De ce? Că nu plac tare. Pentru că sunt harnici. Pentru că ei ne învață de bine. Pentru că ei ne învață de... ne învață poezii. Că sunt foarte buni. Pentru că sunt părinții mei. Ce-ți place mai mult? Android, Apple sau BlackBerry? Prasa de chimer. Și portocale. Căpșun. Și dacă ar fi să facă părinții tăi altceva, ce ai vrea să facă? Prințese. Un medic. Victorie. Superman. Cosmonaut.
Medic. Zăbitațion. Balerină și pictoreț. Poți să-l descrii pe Frederic? Are balerină, zâmbea. Eu văd că e cam bătrân. E vesel. Baba. E vesel. Parcă o sare din sus. Baba. Se uită vesel. Mă vesel. Hai, o animal. E vesel. Vesel. Încă mai vesel. Hai, e vesel. Uleau pe bătrân. E frumos. Unde e mai? Și cum este Monica? Cum vă pare? Cu aripi. Frumoasă. Trage. Adăuță. Tot vesel. Foarte... Are aripi. Caioasă. Arată limba. Cu mult păr. Yes. Așa. O zântun verde cu aripi, cu negru și cu alb. Și cu mamiși. La mulți ani, Pentaloc. Să sărbătorim. La mulți ani, Pentaloc! La mulți ani, Pentaloc!